Salut la toți! Un nou episod din meu podcast. Azi continui lista de oameni din artă care încearcă să-mi îndrepte lecuță cămințele și încearcă să rezolve un pic dilemele și încearcă să-mi ofere insight-uri care să mă convingă de niște lucruri la care eu nu găsesc răspunsuri pentru că eu nu m-am confruntat cu anumite situații care să-mi permită să rezolv aceste dileme. Dar în același timp îmi dau seama că uneori mi este frică să revin la niște situații, să le retrăiesc și să trag anumite concluzii care să-mi permită să merg mai departe. Și invitatul meu de azi, sau invitata mea de azi, este exemplu perfect de artist care luptă pentru ceea ce crede, care nu neapărat ascultă ce zic alții și cel mai important că se caută pe sine, se regăsește, se transformă și cel mai important că nu se teme de acest proces. În premieră la meu podcast este Nicoleta Dara. Eu am să fac din start disclaimer-ul. În acest episod eu am să încerc să operez cu ambele personalități pentru că eu conștientizez că pentru a fi un fel de Dara, Nicoleta trebuie să facă ceva sau să treacă prin anumite schimbări. Da, așa și prima mea dilemă sau prima mea întrebare: de unde ai atâta energie pentru atâtea schimbări? Salut, Vlaicu! Au trecut mulți ani. Da. De că nu ne-am văzut ultima dată, dar mă bucur că simt că suntem într-un punct foarte interesant, de fapt, amândoi. Că stăm aici și povestim și oamenii să asculte despre asta. Și cu siguranță știu că sunt niște chestii care trebuie să ajungă la oameni. Și să mulțumesc, în primul rând, că m-ai invitat și că mi-ai dat așa primă întrebare. De unde? Eu de multe ori m-am gândit, pentru că în momentul în care prietenii mei, cei mai apropiați, au venit și m-au întrebat: băi, dar tu nu te-ai săturat? Chiar nu vezi că tot te chinui și parcă nu există lumină așa, parcă nu se întâmplă așa și parcă trebuie să se întâmple de tare mult timp deja. Cum? Și m-a pus pe gânduri și pe mine în momentul ăla de ce insist atât de mult, de ce, nu știu, de ce continui de atâția ani, chiar dacă, ok, eu am un succes, dar nu este wow, succesul ăla, nu am ajuns nu știu unde. Într-adevăr, este un proces foarte interesant la care oamenii se uită, îl apreciază. De unde am energie? Foarte simplu. Unicul meu răspuns, foarte metaforic și foarte ciudat: visul meu este mai mare decât greutățile prin care trec. Mereu, când sunt într-o situație dificilă și parcă fără de ieșiri din ea, mereu vine parcă și îmi bate la ușă dorința aia, visul ăla care s-a instaurat când eram mică și mereu câștigă. Dar mereu. Și nu când câștigă, dar mă împinge din spate să fac un pas și mai mare în sus. O schimbare și mai bruscă, nu schimbare, și nu vorbim acum de fizic sau de cum arăt sau cum sună muzica mea, pentru că foarte bine ai spus, mai întâi trebuie să întâmple ceva în Nicoleta ca asta să se vadă în cadrul proiectului Dara. Da, de fiecare dată când mi-e greu este momentul în care eu devin și mai interesantă pentru mine. Descoper și mai multe chestii artistice, descoper și mai multă libertate în asta, în muzică. Adică cu fiecare greutate muzica mea devine mai nebună, mai liberă. Mai altfel, da. Mai adevărată. Mai din... Și asta nu înseamnă că nu trebuie să treci prin drame. Noi să nu încurcăm dramele și momentele de metamorfoză și de schimbare, de reinventare. Asta nu neapărat trebuie să fie asociat cu dramă. Noi zilnic, ca oameni, trăim multe gânduri. Trăim multe frustrări. Trăim multe nereușite sau reușite. Și asta nu trebuie să se asocieze cu dramă,
că scriu eu, dar scriu doar atunci când mă îndrăgostesc și mă lasă cineva. Asta e așa de des încurcat cu metamorfoza cu drama, știi, în sine. De cele mai multe ori dramele astea sunt legate de dragoste sau de niște întâmplări traumatizante. Nu, eu de mult timp, și tu ții minte, când m-am mutat la București, atunci a început drumul ăsta foarte cu ocălișuri, cu foarte multe serpantine și ups and downs. De atunci am înțeles că eu n-am dreptul să asociez transformările mele și n-am dreptul să generez pentru transformările mele niște drame în viața mea. Dar tu nu te-ai gândit că asta e un gând de meu foarte, foarte ciudățel, dar la fel ca și tine, eu am avut câteva etape de evoluție în viața mea de artist, iarăși niciodată n-am fost o persoană super publică, adică podcastul este cumva cel mai public lucru care se întâmplă. Lucru care l-am făcut, dar bine, am avut expoziții și de grup și personale, dar cumva pentru un grup destul de restrâns de oameni. Dar în același timp, dacă eu să fac așa o scurtă trecere în revistă a evoluției mele ca și artist, de exemplu, ne-am schimbat 3 logo-uri. La momentul de față eu mă identific cu Miau, da. Pentru că băgându-mă în amintele mele, cumva părinții mei de când mă știu eu, mereu mi-au zis mătănicul, știi? Și asta era automat o asociere cu... Și în cazul tău, nu trebuia oare să renunți la pseudonimul Dara ca chiar să te reinventezi? Nu? Sincer, nu a fost așa o încercare. A fost o încercare pentru proiectele în engleză, cu care eu nu eram foarte comodă să mă asociez. Adică îmi părea cu tot o altă zonă, cu tot o altă personalitate și s-a lansat o piesă cu Sasha Lopez, Gasoline, care atunci, când se dădea exporturi la piesă, când le primeam pe mail, era scris Sasha Lopez și Noah Tal. Adică era o idee de a schimba acest personalitate, nu mai știu cum. Dar s-a întâmplat așa ca piesa asta să stea 3 ani. Să aștepte lansarea și în momentul ăsta când s-a lansat am zis că nu, Dara all the way. În punctul ăsta eu pot să-mi asum orice. Adică nu. Gata. Adică tu cumva oricum ai revenit la acel vis? Dara e cel mai frumos cadou care l-am primit și cel mai greu cadou pe care l-am primit de dus. E că el își sună așa, știi? Dara. Dara e așa un artist care... El nu-mi permite mie, Nicoleta, eu să fac compromisuri ca să am succes mai repede. El nu-mi permite să trec peste niște principii super puternice despre muzică și că muzica stă înainte la orice. Și cu asta Dara m-a făcut pe mine, pe Nicoleta, că e tare interesant ne pus întrebarea asta. Jur că prima dată judec din perspectiva asta. Dara pe mine m-a făcut, pe mine, Nicoleta, să muncesc tare mult la tot ce înseamnă psihicul meu, inteligența emoțională, la tot ce înseamnă cizelarea personalității mele, efectiv. Dar e cruștaia. Chiar e cruștaia personajul. Eu cred că dacă cineva m-ar ruga să creez o formă mai mult sau mai puțin clară a Darei, eu nu cred că aș fi în stare. Pentru că ea e mereu, parcă e o formă fluidă, care la un moment dat parcă devine rigidă și după asta iar îi apare formă, știi? E așa un soi de... Parcă, eu nu știu. Parcă e gelatină care se întinde, după care iar mai prinde o formă, parcă ia că gata. Nu. Fix când gata, ea iar se schimbă. E așa. Și așa și cum... Adică
Eu văd, da, eu mă trezesc cu dânsa, nu în fiecare zi, desigur că câteodată, în vacanță, de exemplu, dar adăhait. O lași acolo să stai. Da. Dar eu tot asta observ și tare ciudat, pentru că mă uit și în jurul meu, ea ca artiști, ea că și-o ales un drum, ea că îi dau încolo, îi înțeleg cum să-și creeze din cariera lor o carieră mult mai comercială, mult mai money rewarding, mai multe alte chestii și mă uit și eu înțeleg că tare frumos, tare bine, dar nu funcționează asta pentru artistul ăsta. În orice minut când au fost alegeri făcute să meargă, luate de oameni care real știu, care au reușit de 10 de ori să creeze din artiști superstaruri. Și de fiecare dată când acești oameni au luat decizii pentru mine, asta a fost fail, total. Dar total. Tine asta te frustrează? Nu mă frustrează, observ. Bine, în anumite momente m-a frustrat, acum observ. Și a fost foarte fain când un om care am lucrat în sensul ăsta și înțelegeam că nu merge colaborarea noastră, a venit la mine și a spus că, băi, Dara, trebuie să înțelegi ceva. Zic ce? Toate deciziile pe care eu le-am luat pentru tine și eu eram sigur că ele sunt perfecte, ele nu au funcționat și toate deciziile pe care le-ai luat tu pentru proiectul tău au funcționat. Asta spune ceva. Iar eu deciziile pe care le-am luat au fost mereu din instinct. Asta n-ar fi însemnat oare că tu acum ești la Versus? Și la Versus. Pe Moldova, da. Adică tu cumva oscilezi dintre România și Republica Moldova. Da, partenerii mei din România, Forward Music, au făcut un parteneriat cu Versus pentru Moldova. Cam așa ar suna fix legal. Dar dacă mă întreb dacă sunt la Versus, sunt la Versus cu mai mult jumătate de inimă. Apoi iată întrebarea mea, în cazul în care, iată, din exemplu tău, că atâta timp cât anumite persoane care luau decizii în locul Darii sau pentru Dara nu au funcționat și deciziile care le lua Nicoleta pentru Dara au funcționat. De ce n-ai rămas să fii un independentă? Artist? Da. Din frică, în moment atunci, pentru că real eram un om care nu genera atâția bani încât să-și susțină proiectul destul de puternic, însă eu am ales să fac un parteneriat cu un om care, Cristi Ochi îl cheamă, care, din contra, mi-a acutizat punctul ăsta de vedere despre cine-i Dara și, din contra, atunci când eu încercam totuși să intru într-un fel de pătrățel și scriu un cântec pentru radio, dar asta noi eram în proces de scris pentru album și mă duceam la dânsul așa cu 3 cântici care o leacă să intri pe radio, da? Și să se uita la mine și rățin, ce faci? Și asta. Adică, despre ce? Cam ce vrei cu asta? Și de fiecare dată a avut răbdare să mă întoarcă până am început să scriu chestiile alea și acolo s-a declanșat până am scris Ruleta. De la Ruleta de atâta se numește albumul Ruleta, adică în general fenomenul Ruleta mi s-a părut tare nu de aici, nu de pe continentul ăsta sau bucata asta de Europa. Eu cu Cătălina Cazacu am discutat, actriță de la noi, care a jucat în câteva seriale internaționale, inclusiv Killing Eve. Discutam cu ea și i-am spus un lucru care eu mă conving, iată, vorbind cu tine, eu mă conving sau mi se reconfirmă, da, că spre marele nostru noroc, dar în același timp și nenoroc, am în vedere România, Moldova, spațiul ăsta, avem oameni de un calibru care foarte mulți nu-i merită. Nu-i merită pentru că noi înțeleg. Și ajungem într-o buclă din asta în care noi cumva încercăm să ducem revoluția, dar oamenii sunt destul de conservatori, așa, nu tare vor revoluții, nu sunt gata să le perceapă, nu sunt gata să le îmbrățișeze și cu atât mai mult să le aprecieze. Și ies că noi ne fierbem în propriile noastre, hai să le numim, în propriul nostru caif
Așa. Pentru că nu ne aduce asta drive. Noi Da. trăim din asta, nu ne place asta, noi vrem să evoluăm alături de genul ăsta de acțiuni. Dar cifrele arată altceva. Pentru că omul care nu înțelege, el pur și simplu renunță. El foarte rar ar da a doua șansă să înțeleagă un artist. Uite, de asta există... Eu deja nu mă grăbesc, tare mulți ani m-am grăbit, foarte mulți ani m-am grăbit. Ceva se întâmple. Câteodată asta a funcționat, la 18 ani m-am trezit brusc, mă știi, tătă Moldova. Bine, exagerez, tătă Moldova, dar foarte o mare parte din Moldova. După care tot mă grăbeam undeva destul de tare, aveam reușite de genul, e ca cât de tare te grăgești, cu atât, știi, gen, aveam reușite pe măsură în cât de tare mă grăbeam. Da. Dar în momentul ăsta eu nu mă mai grăbesc deloc, sincer. Și asta nu înseamnă că eu am 30 de ani și asta e ca prima, eu așa termen mi-a fost frică de 30 de ani și agea mult înțeleg că stai leacă de pe asta așa e de fain. Adică la 30 de ani trebuie să ajung ca eu să nu renunț la faza asta de a mă grăbi undeva. Nu mă grăbesc și am răbdare să creez comunitate. Să educi publicul tău? Și eu știu că eu o să fac niște pași super sănătoși în următoarea perioadă care o să-mi aducă încă 30.000 de oameni, dar și 30.000 de oameni încep să vorbească. E că am 40.000 de oameni, în câteva luni și 70.000 de oameni, dar eu o să-i aduc acolo cu dragoste. Adică eu nu o să inventez hype-uri și prostologii. Numai cu ceea ce pe mine mă reprezintă și ceea ce eu simt și ceea ce eu cred că artistul Dara trebuie să povestească. Iar, încă o chestie. Da, într-adevăr, sunt eu o comunitate mică în momentul ăsta. Da, într-adevăr, eu vând bilete la concerte, ce e și absolut îmbucurător. Da, într-adevăr, o piesă care are 30.000 de vizualizări pe YouTube este cântată de toată sala la concerte. Adică ei sunt puțini, dar noi nu trebuie să subapreciem capacitatea oamenilor ăștia atât de inteligenți care știu să vorbească mai departe. Și asumați. Pentru că ei asta fac de bunăvoie, nu e siliți de nimeni, da. Exact. Pentru că ei știu... Și nu pentru că e crută să te duci la concertul lui Dara, că să duci și jumătate de Chișinău, nu pentru asta. Foarte interesantă perspectivă și ea mi reconfirmă gândurile pe care le aveam în momentul în care ți-am scris că hai să vii la podcast, pentru că eu foarte mult rezonez cu ceea ce îmi spui și în momentul în care vine pandemia și a trebuit să renunț la mine și la ego-ul meu de artist pentru ca să nu mor de foame la propriu, cumva dilema asta o rămas, ea încă e pe cale de a fi rezolvată, pentru că eu oricum, iată, și podcastul ăsta, eu îl fac pentru că eu vreau să-l fac, nu pentru că cineva mi-a impus. Da, este o altă formă, da, este o altă metodă de a mă manifesta, dar ceea ce mă bucur la tine este că tu n-ai lăsat mâinile în jos. Nicoleta nu a lăsat mâinile în jos. Știi? Poate dar acolo eu poate aș cânta o leacă altceva. Din că că nu, tu scânt ce și să vreau eu și sunt eu că trebuie să cânti. Da. Dar am avut și susținere în sensul ăsta, sincer. Singură nu știu dacă... Adică, acum foarte sincer, dacă nu era Cristi Ochiu în anul 2020, a doua jumătate, că așa ne-am cunoscut, real... Ce vei să faci dacă nu? E că nici asta, nici nu pot să-mi dau seama. Cu siguranță s-a întâmplat fix lucrul ăsta pentru că eram deschisă să fiu acolo, să trec prin experiența asta. Oricum, întâlnirea noastră a fost una foarte specială și într-un context foarte interesant. Adică nu a fost un context normal să ne întâlnim și să zicem, bună ziua, hai să lucrăm. Nu. A fost altfel de context, poate vreodată să-l povestesc. Adică ne-am întâlnit un pic mult mai spiritual, da? Ne-am dat seama că, ok, cred că acum este momentul. Noi ne cunoșteam oricum, că omul face parte din industria românească de mult timp. Noi ne cunoșteam, dar nu aveam nicio treabă. Și a fost un fix moment când eu eram foarte slabă și când el era puternic ca să înțeleagă și să vadă vulnerabilitatea asta mea.
dar în același timp să vadă și puterea mea. Pentru că e foarte greu să vezi puterea într-un om vulnerabil. Și el asta a văzut, ceea ce este absolut îmbucurător, și a susținut vulnerabilitatea, a susținut procesul, a susținut... Și el a fost cel care mi-a zis, hai scriu un album. Și eram și băi, care album? Lasă-mă în pace, tu și nu vezi că eu trebuie să scriu un cântic aici care să bubui și apoi vedea noi albume. Nu, hai scriu un album. Tu poți? Ei, nu pot. Da, cât crezi că-ți ia? Dă maxim 3 luni. Peste 2 ani l-am lansat. Și este absolut normal. Adică, da, un album nu se face în 3 luni. Se fac, dar când ești foarte, foarte, foarte încărcat emoțional și ești pumped, dacă ești vulnerabil, nu știu. Pentru că acolo există foarte multe căutări. Dar 2 ani ți-ți pare mult sau puțin? Este normal. Că, tipă... Nu e nici mult, nici puțin. Sunt oameni care scriu albume 5 ani, sunt oameni... Robbie Williams a avut o perioadă de aur în care lansa album anual și îți dai seama că el nu stătea numai un an de zile și scria albumul. El avea concerte. Se ducea pe o lună jumate undeva se izola cu producătorii, scria albumul și se lansa. Real. A fost 5 ani la rând, el a lansat album cu ce repercusiuni, sau cum să mai zici cuvântul ăsta, Doamne, Zău meu, am o problemă, nu știu dacă știți, oameni buni, eu mereu învârtesc cuvintele. Adică am niște cuvinte care sunt limba mea. Repercursiuni? Cred că, nu știu, căutați index. Cu ce de asta, răspunsul a venit ăștia 5 ani, asta de mai altă istorie. Mie 2 ani, de exemplu, în general termenul ăsta de a calcula cât este... Care este perioada, nu există. Exact, pentru că fiecare are nevoie de acest timp pentru a înțelege de ce el asta face și cum el Irina asta Rime face. a scris albumul Cosmos, jumate din album sigur, în 4 zile. Eu am fost martor. Și asta e piesa Nu știi tu să fii bărbat, asta e piesa Drumul duce, nu se nicăieri. Cred că acolo sunt multe piese, dar cea mai care e în față e Nu știi tu să fii bărbat, care a fost scris într-o aceeași zi cu o altă piesă de pe album. Asta e normal? Da, în momentul ăla, în punctul ăla vieții ei, doar asta, Nu știi tu să fii bărbat, după mine e o piesă care să mai stai așa pe o polișoară. A fost o ușă deschisă, adică o fetiță, o fată care își permite, care spune exact așa cum simte. Își pune o problemă foarte interesantă pe masă, care un prieten de-a mea îmi povestea că terapeuții utilizează această piesă în terapie, pentru că a fost utilizată într-o terapie cu ea. Ok. Dar e ca tot albumul și ala, hai să nu spunem tot, dar jumate din el a fost scris în 4 zile. Înseamnă că așa tot e ok. Sau Adele scrie un album în 5 ani. E ok? Băi, cifrele arată că e foarte ok. La dânsa și cifrele arată, știi? Eu cred că e ok atâta timp cât cel care îl creează se simte ok cu acest termen. Exact. Și nu-l ia doar ca și punct de reper că ceva sau cineva te grăbește să ajungi nu să știi unde. Da, asta e așa de ciudat. În general, când scriu un album, asta e... Eu prima dată am înțeles ce înseamnă să scriu un album, că l-am scris pe primul. Și n-am făcut din astea cu să adun compilații de... Cum întrebau oameni, dar și ești nebună? Băi, oameni buni, asta a fost 5 ani în urmă. Cum să fii nebună pe un album din 2022? Adică, sincer. Nu, dar mai fac așa artiști. Nu sunt artistul și ala. Nu, toate piesele o să fie fix prima dată. Le auziți, le ascultați prima dată, succes. Să scriu un album este cel puțin pentru mine. Mai sunt și proiecte comerciale. Dar pentru proiectele reale, care au în capul lor să transmită ceva sau să au măcar intenția să las ceva ca să ștampileze momentul, starea, emoția, istoric vorbind prin ce s-a întâmplat în momentul ăla, atunci ăsta e o dita mai proces terapeutic. Și el nu poate să iei puțin sau el
așa e de pregătit că el e scuipat. De exemplu, în cazul Irinei, știi, el l-a scuipat și gata, s-a întâmplat. S-a eliberat cumva. În cazul meu, eu nu știam despre ce vreau să scriu, like-ul, real. Eu credeam că albumul meu se numește O fată fără nume. Oribil. Adică tu zici să mă și de... Poate să revelă dânsul. Eu, mai scurt... Nu, el este piesa pe O fată fără nume, este. Că eu m-am confruntat cu genul ăsta de... Eu nu știu exact cum să o identific, eu nu știu cât e de palpabilă, dar artiștii în procesul lor de creare, per general, ei, de exemplu, creează anumite frânturi de ceva. Nu contează că faci o fotografie undeva, că scrii un text, că scrii un... Nu contează. Și o pun deoparte. Și abia peste X număr de timp, ei revin și zice, băi, asta e și eu, că am căutat toată perioada asta de eu, pur și simplu, nu știam că el... Da. Ei cumva, există cumva termenul ăsta de a crea în avans, dar în momentul și ăla tu nu ești gata. Este. Eu așa am avut, de exemplu, când făceam albumul Ruleta, eu eram sigură că știu cum se numește albumul următor. Nu pot să-mi explic de ce, știam. Dar eu știu că, adică făceam, nici nu eram la nivel de writing încă scriam pentru album. Și eu așa am stat și am zis, ok, albumul meu 2 se numește Zenit. Și m-am întrebat, de ce? Și eu zic că nu am idee. Am nici cea mai mică idee de ce Zenit. Și s-a lansat albumul, tararam, pararam. Am venit în Moldova pe câteva zile și aveam o zi în care era ok, aveam niște timp. Și am zis, hai să fac o sesiune cu Tensu, Cătălin Temciuc. Și îi spun, păi, el mă întreabă, dar ce vrei să scrii? Vrei următorul single? Zic, nu, eu vreau să încep să lucrez la următorul album. A, da? Ei, și vrei acolo să faci. Zic, băi, eu nu știu cum să-ți explic. Eu am niște titluri, am niște aberații și trebuie să faci o piesă care se numește Zenit. Și o să uit la mine și asta. Zic, băi, e că uite, îți explic. Și am explicat și a fost super ciudat. Și zic, băi, să nu te sperii. Noi poate n-am scris Zenitul și ala. Noi scriem un Zenit. Dar poate nu e și ala. Dar să nu te stresezi. Coldplay a scris pentru piesa Viva la Vida, a scris 6 piese până s-a lansat Viva la Vida. Pentru că era un titlu care suna Viva la Vida. Dar ei încercau să scrie, dar nu era Viva la Vida și aia. Știi? Noi ne ieșim din prima Zenitul nostru. Real, așa-i. Și există frânturi care nu a venit cuvântul Zenit, care în momentul acela era despre și asta. Dar au trecut aproape 2 ani ca eu să mă uit la cuvântul acela și înțeleg, oh my God, gata, eu știu despre și Zenit. Texte tot așa sunt. Dar eu nu stare cu conservele, apropo. Dar eu nu zic că nu mi conserve, că tu nu ți-ai minte despre acest fragment până când nu te bagi o leac prin arhive și zici, opa, asta e leac. Da, e adevărat. Asta e adevărat. Asta e, știi? Că asta e adevărat. Pentru moment nu ți-a părut că e ceva important. Nu. Și l-a lăsat. Da. L-a dospit. Și da, când adevărat. Apare. Adevărat. Zi-mi, te rog, eu așa e o curiozitate personală. Tu ai un soi de meniu, sau nu știu dacă pot să-l numesc meniu, un fel de scurt ghid, cum să ajungi din Moldova în România și oamenii să te țină minte. Unde să te țină minte? În general, să devii cumva... Tu aici, de exemplu, ești cineva, dar nu... Publicul din Moldova și publicul din România sunt... Da. Chiar dacă ești limbă. Și cum să te faci memorabilă? Care sunt pașii care trebuie să-i faci în România? Mai despre o piesă, totuși, știi? Să ai hit-ul? Da. Da. Adică pe mine și acum mă știu, chiar dacă piesa așa nu a devenit hit mare, dar pe mine și acum, când câteodată își dau seama cine-s, stai că ești pe fata aia care o cânta fie cu Ina și Antonia. Și pe să le spun că nu, și tot am artiști care nu-i țin minte o lungă perioadă de timp, îi știu pentru ceva, după asta nu știu ce-i cu dânșii și am mai descoperit peste ani și sunt uimite că, oh my God, tu ești așa. Adică nu poți să învinuiești. Eu pot să mă bucur numai cu un om de acolo o revenit și este aici, dar pentru altceva.
știi? Că el tot aici, în momentul ăsta este, dar cu totul pentru altceva, pentru alt fel de muzică, pentru alt fel de imagine, pentru alt fel de idei și orice. Nu știu, că n-am făcut asta, nu sunt super cunoscută în România. În Moldova știu, te duci la, îți poate spune așa, te duci la Dorin Galben. Așa. Deci asta a fost șoc, jur. Și gata. Important, nu pentru că eu arătam foarte diferit. Și, în continuare veneam în Moldova și oamenii, da, salut, și după aia, Dara? Și eu înțelegem că eu arăt așa de tare mulți ani. Pe mine continuător mă întreabă, oi, Doamne, și ai slăghit? Păi, oameni buni, eu de 8 ani așa, știi? Adică, wow! Și am zis că trebuie să se întâmple ceva. M-am dus la Dorin, băi, cunosc femeile de 65 de ani. O, doamnișoara Dara, în aeroport ați revenit acasă. Da? Presupun că în România la fel. Trebuie să te duci ori la... Cu toate că hitul, apropo, nu. E că aici, am mințit. Sunt mulți artiști care au hituri și oamenii n-au idei cum arată ei. Cine ei? Nu o să spun nume, dar sunt. Minim 2. N-au idei oamenii cine sunt. Nu contează. Și au hituri peste hituri. Pentru că nu au construit nimic de ce înseamnă artist. Cine e artistul cealaltă, nu știu. E o voce care cântă. Numele se știe, dar asocierea cu fața nu-i. De că nu-l pot descrie, că e așa sau e altfel. Asta e ca nici nu știu cum să zic. Nu, că noi știm cum arată Sia dintr-un punct. Cum a fost Sia până într-un punct, știi? Când a început să apară cu bretonul ăsta, nimeni nu înțelegea cine-i Sia. Sia, dar cine-i Sia? Da. Și oamenii au gândit atunci strategic să arate cine-i. Adică tot să nu înțeleagă cine-i, dar totuși să existe, da, o imagine care să identifice cu acea Sia. Să descrie într-un fel sau... Deci nici nu hitul. O combinație perfectă dintre hituri și prezență puternică socială și media. Vizuală. Vizuală, adică da. Nu e suficient să fie doar la radio. Nu, povestea Irina. Și șocul a avut după primul... Ea credea că e populară. Bine, amu exagerez și drastic spun. Că asta e discuție între prieteni. Gen, ea credea că, băi, all good, adică tot normal. Și după primul sezon de Vocea României o înțeles că, oh my god, pe dânsa nimeni nu știa până la vocea. O știau. Da, dar nu așa. Dar nu așa. Pentru că după primul sezon Vocea României, ea, adică era... Apoi că televiziunea totuși are magie în mase. În mase. Totuși YouTube-ul e un pic mai... Depinde care YouTube. În acel care n-are publicitatea noastră. Unde tu poți să te uiți la om de la și până la. Sunt și YouTube-uri care te duc... De exemplu, bunica mea se uită la shorts-uri cu mine. Pe tu? Serios? Da. Da. Adică... E abonat la asta și apare sau nu, conținutul viral? Nu, bagă așa Dara. Aha. Sau și mai bagă. Îți dai seama că după ce bagă Dara, pe mă uită la tot fel de nebunii. Nebunii... Da. Urât spus. Și se uită Dara și e că e emoționată. Zic, oi, m-am uitat la tine ieri, n-am putut să dorm, m-am culcat de la 10 până la 11 și de bunica mea are 73 de ani. Mulțumim. Arată extraordinar, tot e bine. Dar nu dă dusie faza asta cu shorts-uri. Și eu descoperit shorts-urile ieri, cred că. Și că eu m-am uitat, am pus acolo, te-am văzut cum ești Barbie. Eu am făcut un trend Barbie. Așa de frumușă că e... Și eram, oh my god, bunica mea o găsă gaura neagră. Efectiv, ea se pierde acolo. Urmează TikTok, ori are TikTok? N-are TikTok, nu cred că știi, dar dacă eu singură, da, de shorts-uri. Dar tu trebuie să apeși niște chestii, totuși. Da. Eu da de shorts-uri, așa că nu știu ce să-ți spun like-ul. Televiziunea este foarte importantă, dar iactei sunt și așa. Da. Interesant fenomenul ăsta. Dar când stăți împreună, păi Soto. Da.
Unde te simți mai bine? Aici sau acolo? Acum, în momentul ăsta de față? Acum în București. Ai renunțat la București pentru orice altă destinație? Da. Care? America. Cu toate că știu că cel mai probabil n-a să-mi placă acolo, dar eu just artist de astea. De astea care nu se oprește. Marea cu Dești, dar oceanul cu Dești. Și îmi fac și viză de artist acum chiar. Adică, fără să am niște... Eu nu mă cheamă nimeni sau nu mă așteaptă nimeni acolo momentan. Da, și trebuie să te chemi și dar eu fac o investiție foarte mare în momentul ăsta, că mă întreabă oamenii, de ce nu-ți cumperi mașină? Dar eu îmi fac viză de artist în America. Foarte crută. Da, cu toate că aș fi putut să aștept să am concerte acolo în America, că deja au fost niște propuneri, că să n-am tararam și asta ar implica deodată că mi-ar face viză de artist. Dar eu am zis că eu vreau o leacă să pun punctul ăla mai devreme decât se ivește oportunitatea. Nu știu dacă ajungi în stat, rămâi în stat pentru de unde știu, trebuie să văd și cu mine acolo. Dar tu oricum trebuie să ai niște puncte de reper, ori tu nu operezi cu punctele de reper. Eu când m-am mutat în București, nu știu dacă eu rămân acolo sau nu rămân, sau cât rămân, sau ce fac. Eu, în general, nu cred că stau maxim 2 ani și după să mă duc în Rusia. Și că a trecut 7-8? Nu 7 încă. În 2024, primăvară, se fac 7. Da, și între timp a fost pandemie, adică prea mult s-a întâmplat ca să spui puncte de reper. Nici 3 ani nu era de când nu sunt prins de când eu sunt în București și o să început pandemia. După care pandemia a trecut, au început și ca 7 ani. Dar eu m-am dus în România să stau 2 ani. Să mă duc, să rup România în două și să mă duc mai departe. Stă de ambițios 2 ani. Și iarăși apare întrebarea, 2 ani asta e mult sau e puțin? Pentru că... Nu contează. Eu ador drumul ăsta, jur. E că dacă eu vă-l spun, înseamnă că eu real îl ador și n-am nicio zero frustrări. Adică ador toate gândurile, toate tâmpenile prin care am trecut și toate ambițiile, toate go-ul, toată mândria și apoi călcarea în chișoare de mândrie și orice. Ador. Cheifuiești din asta? Da, asta e crută. Eu vorbeam cu cineva care îmi spunea că, băi, că lui nimeni niciodată nu poate să ia ceea ce a obținut. Și omul a obținut multe chestii, foarte multe. Și eu mă gândeam că, da, nimeni nu poate să mă iei starea mea de bine față de muzică. Adică nu poate pe mine să mă frustreze nimeni. Eu și de tare m-am frustrat singură pe mine și tare m-am biciuit pentru tot. Încât nimeni nu poate să vină să-mi spună că ești un căcat. Nu-i să reușești niciodată în viața ta. Dar nici asta ne-a zis în anumite de facultate. Dar tu ce crezi? Că nici nu ne-a spus? De atâtea ori ne s-a spus și pe mine asta tare mă durea atunci. Dar amu? Ce fac? Du-te și... Ce prost. Fel de... mai inutil ocupație decât ce ai făcut amu nu există, în cazul meu. Eu tot asta de prea multe ori ne-am spus. De prea multe ori tot asta am mâncat cu tot, ca eu în momentul ăsta să mai cred în asta. Gata, în momentul ăsta asta e un proces. E un proces caifovый și e despre muzică. Punct! Cum tu, Nicoleta, ai avut și ai în continuare atâta putere în interiorul tău să accepti acest proces care nu este deloc simplu și pe locuri vin oameni care își bagă nasul cumva unde nu e creația lor și te înveți pe tine viața. Că tu ai transformat acest chin interior al Nicoletei într-un caif al Darei. Eu corect am înțeles? Așa-i. Fix așa-i, da. Adică dincolo de vis. Eu nu se înțeleagă asta, vă rog frumos, tare vă rog frumos să nu se înțeleagă asta, pentru că nu e așa. Ce să nu se înțeleagă? Că eu nu sunt specială. Că eu nini s-o dat, trăiesc niște chestii speciale. Eu sunt un copil care, plus minus, în afară de ruleta, care a traumat foarte tare, care a schimbat cursul percepției și personalității mele cu siguranță, dar pe lângă asta eu sunt un copil
foarte fericit. Am fost un copil foarte fericit. Care a trăit într-o familie, Doamne, să dai la tare mulți oameni așa familii. Super iubitoare, dar nici iubitoare, bolnave, știi? Să mă... care toată familia mea mereu m-a susținut, mereu au știut să mă ajute dacă am nevoie sau să mă lase să-mi trăiesc experiențele dureroase sau mai puțin dureroase dacă am nevoie. M-au tratat ca pe un membru nou care are o viață adiacentă lor, nu ca copilul lor, nepoata lor, a lor. Nu, eu eram un personaj. Ceea ce mie mi-a oferit foarte multă libertate. Și eu cred că fiecare om are un fel de sens în viața asta, știi? E ca un fel de sens. Și sensul meu nu e să trec peste niște traume, să fac altfel în viața mea, să fiu altfel de mamă, să fiu altfel de tată, să fiu... Eu n-am aici dileme. Adică tot e curat în sensul ăsta. Și orice om totuși trebuie să aibă o dilemă. Și cred că dilema mea este să transform din frustrare, să transform frustrarea în putere și să arăt că asta se poate. Eu cred că noi fiecare dintre noi avem o formă prin care putem să educăm. Dar asta e tare greu. Pentru că e mult mai simplu să rămâi un frustrat. Real, e mult mai simplu. Și nevoie de mult curaj, care cum l-am găsit, nu știu. Poate m-a ajutat inteligența, poate m-a ajutat cărțile citite, poate m-a ajutat dorința nu de a reuși, dar de a descoperi și mai departe, dar mai departe și dar mai departe de asta, dar mai departe de frustrare, dar mai departe de supărare. Și există. Și mulțumesc terapeuților mei și oamenilor care super inteligenți și m-au ajutat și m-au ghidat într-o formă extraordinară. Adică tu practic sau procesul interior de formare a Darei este că, sau superputerea, hai să o numesc așa, este extinderea propriilor limite? Da. Extinderea propriilor limite și să nu fi încurcată cu lipsa de ego. Nu, vă rog frumos, eu nu cred în prostii de astea cu să-ți dai ego-ul la o parte. Și nu a văzut vreodată cum ego-ul îți duce de lângă om. Îl părăsești și îți Îl părăsești și e ca stai și un sfânt fără ego. Eu nu știu, e ca toți care vă uitați la podcastul ăsta, dacă ați văzut așa ceva sau dacă știți pe cineva care știe să facă dezmembrarea ego-ului de personalitate, vă rog să-mi scrieți. Nu cred eu. Căroce, nu pare o leacă. Să aduci și altceva pe lângă ego, să aduci multe alte ingrediente. În asta am simțit, asta am văzut. Asta eu am experimentat. Dar să fii lipsit de ego și să te lași în voia... Nu cred. Căroce, n-am ajuns acolo. Poate peste 5 ani îți vin și să povestesc cum faci așa de ciuc, aleluia și ego-ul dispare. Dar da, e ca despre extindere. Extindere, da. Extinderea emoțională. Cum ziceau prietenii mea, în momentul ăsta spectrul tău emoțional se dilată și devine mai bogat. Asta atunci când eu am sunat-o și plângeam și îi spuneam că e prima dată în viața mea am simțit invidie. Și plângeam, eu tremuram. Pentru că eu eram cum și cum eu sunt rău, eu înseamnă că eu sunt rău, eu sunt om rău. Și spunea, nu, Nicoleta, pur și simplu la tine se extinde spectrul emoțional, e terapeut tare bun în traume. Și eram, ce? Pur și simplu încerci lucruri noi, încerci emoții noi și asta e cruta. Tu să ai despre ce scrii, tu te faci om normal. Și eram, Dar am avut efectiv atac de panică când prima dată ne-am dat seama că invitez. Da, pentru că am mai zis singură dată, în real, nu, mai scurt, până la 26 de ani niciodată n-am simțit asta.
Pentru că invidia este un lucru rău sau un lucru... Uite că mama ne-a zis că ăsta e un lucru inutil, tararam, pararam, și eu cumva am zis, hop, invidie, ne nadă-mne. E real foarte frumos neargumentat, pentru că în copilărie, de ce, în general, mama mea a vorbit despre asta cu mine, nu pur și simplu, că ea era o frustrată care invidia și în poveste nici să nu invidiez, știi? Că de obicei așa se întâmplă. Eu mă duceam la multe concursuri când eram mică. Concursuri la care erau foarte mulți copii și foarte multe mame, altele. Și o să-ți spun foarte sincer, asta e cea mai mare junglă pe care poți să o vezi. Da, eu te cred. Asta e oribil. Mama mea nu era foarte încântată de toate pricoalele astea și nu tare vrea dar ieși, vedea că eu sunt interesată să mă duc, dar nu să concurez, dar să experimentez, asta era scenă, unde puteai, ca fiind copil, să te mai duci pe scenă, știi? Nu erau organizate concerte în fiecare săptămână pentru copii. Eu mă duceam, simțeam un fel de drive, mă pregăteam pentru concursurile astea. Ei niciodată n-au insistat sau nu și-au dorit că eu să mă duc la concursuri, eu am fost personajul ăla. Inițiatoare. Doar că ce puteai să vezi în culisele și după aceste concursuri, asta era junglă în care 80% din mame trebuiau să și luate de mânuță și dusă la terapie și apă de lăsat înapoi să-și crească copiii. Era drept răspuns foarte mulți copii din acea perioadă pe care eu știu sunt foarte traumați. Foarte traumați. Și trăiesc în continuare într-o iluzie când aveți 10 ani și mama le spunea că ei trebuie să iei pe locul întâi, dar ei nu erau pe locul întâi, știi? Dar ei trăiesc cu senzația asta de locul întâi. Și atunci a intervenit discuția asta cu mama de mai multe ori, în care ea îmi povestea că, băi, gen, este inutil. Concursul vine și trece. Dar ce poți să iei tu de aici este experiența. Adică dacă tu ai să iei vreun loc, bucură-te, asta e cruta. Dar nu băga la cap prostii din astea. Sau dacă nu să iei niciun loc, asta e cruta. Sau dacă să iei primul loc, asta e cruta. Tot e cruta. Dar te rog, nu te uita în dreapta și în stânga și nu număra și ei și-au câștigat altcineva, pentru că altfel tu nu o să poți niciodată să înțelegi încotro și vrei tu în general. Mereu o să vrei ceva și are altcineva. Din perspectiva asta a intervenit și ne-a explicat așa de ghine că eu cum n-am mai simțit niciodată asta. Am înțeles. La modul pofic și dreapta-stânga. Numai când ești tare rău, apoi se deschide totuși o poartă și tu vezi oricum lucruri care se întâmplă în jurul tău. Eu cred că orice emoție care există pe această planetă și care merită să fie trăită. Merită să fie trăită, să fie simțită și deja depinde de capacitatea personajului de a... Și faci cu emoția asta. Da, pentru că tu poți, nu știu, să ai, nu știu, praf de pușcă și tu cu dânsul să construiești ceva. Poți să ai praf de pușcă și să arunci în aer orice. Da. Sau să faci gloanțe sau tot așa. Da. Și ține foarte mult din noi cum reușim să operăm cu emoțiile astea. Și mi pare că emoția de invidie este foarte importantă ca să înțelegi anume, iată cum ziceai tu, că aceste mame care își aduc copiii și de fapt copiii care trăiesc anumite sechele a mamelor care nu s-au manifestat la timpul potrivit sau în locul potrivit și hai, du-te și cântă, indiferent. Poți cânta, nu poți cânta. Și nu mai rău, e că ești idiot dacă n-ai luat loc. Da, și... Doamne ferește ce am văzut real. Adică eu mă înțeleg că asta nu era o imagine pentru copii, știi? E că era într-o lume a copiilor se întâmplau niște lupte la unor, hai să nu zicem numai mame, că mai erau și tati pe acolo. Părinților. A unor părinți care nu s-au realizat într-o formă atunci când erau copii și că drugii și-au adus aminte prin prisma copilului lui și el începe ca un copil de ăsta rău, știi, să taie în tot. Eu vă recomand mame care au copii care cântă, care să trimit copiii la concursuri de matematică, de limbă română, de karate, de dansuri. Încercați să înțelegeți care sunt frustrările voastre și să nu le plasați pe copiii voștri. Trimiteți-i la concursuri, dar nu cereți la dâns și ceva și voi n-ați reușit.
Și eu cred că aici eu am să completez ceea ce ai zis tu, că să vorbească cu copilul și să afle ce vrea să facă acel copil, de fapt. Între timp, da. Pentru că, E important și asta, da. Da, pentru că anumite lucruri care se întâmplă cu acest copil, evident că se întâmplă din cele mai bune dorințe interioare și tot așa, dar de fapt vine să acopere niște goluri, niște frici, niște frustrări Da. interioare. Că tu te duci la matematică, de dacă eu nu știu matematică. Da. Copilul nu vrea să o știe, tipa, deși să-l trimiți. Dar mă rog, asta se întâmplă. Eu vreau să mai mergem încă într-un punct din dialogul așa care l-am construit eu în capul meu, legată de Nicoleta și de Dara, adică ele o să vină în paralel. Mie mi-este interesant cum sau care a fost momentul în care tu ai decis că vrei să creezi curs pentru oameni. Dar îți explic contextul. Pentru că dacă, parcă așa, la prima vedere, nu, și omul a vrut să-și facă curs. Nu, ok, mălădeț. Dar dacă ei să iei și să analizezi un pic, iată, creșterea asta ta, că tu cumva ai creat un curs în care tu nu cumva scopul tu nu-i să creezi superstaruri, știi? Tu vrei să le oferi oamenilor mai mult decât... Fix așa este. O să spun, nu a fost o chestie gândită că e că vreau să ofer o formație foarte utilă oamenilor. Prima încercare a fost strict foarte, foarte egoistă. Și anume, eram în pandemie, început pandemia și eram, am și scriu niște cânti, multe cânti și scriu. Trecut 2 săptămâni, cum stăteam cu fundul pe canapea și toată ziua trebuie să-mi scriu pune haine la spălat ca să fac ceva în ziua aceea. Efectiv, oribil a fost. Și stăteam așa pe canapea și înțelegem că ori mă duc cu pluta, că noi nu înțelegem cât mai doresc 2 săptămâni sau 2 luni sau 3 luni, ori fac ceva. Și am înțeles că trebuie să mă antrenez într-o chestie responsabilă în fața cuiva. Și stăteam așa, scuipam în tavan. Ce că e tavan, nu-i pot. Nu? Să explici asta bunilor noștri. Exact. Și stăteam și mă gândeam că, băi, nici de multe ori ne-au scris oameni că, unde să mă duc la curs de vocal, zic, plin, dar nici tare nu-mi place să predau, ужасно, nici tare nu-mi place să predau. Zic, da să încerc, măcar să mă joc. Și am scris, că voi m-ați întrebat, că eu vă spun, hai scrieți-ne o scrisoare de motivațională, de asta, motivational letter. Și eu să aleg. Jur că n-aveam nici cea mai mică. Eu nici nu știam că există Zoom, în primul rând. Adică, în momentul acela, eu nu știam că există Zoom. Eram, cum să fac? Online, auzi, online. Și să fac eu la cursul online de vocal. Zic, eu care să-mi pricălesc. Zic, dar n-a întrebat nimic, oricum, și tot normal. Wow! A doua zi m-am trezit, eram oamenii au scris scrisori lungi. Și trebuiau să trimite și o bucățică din video. Unul dintre dânsii, apropo, a fost, știi, băiatul de pe TikTok, Ștefan Guțanu, livratorul care cântă? Da, cred că da. E că el e unul dintre dânsii. Da, el a fost la primul, e că el a scris scrisoare, Da, și el povestea atunci că vreți să duc la Vocea României, 2020. Și el a fost selectat. În momentul acela, eu pur și simplu i-am selectat. Eu vreau să fac o grupă de 4 oameni, dar au fost așa de mulți oameni că eu zic, ok, hai fac 2 grupe, câte 4 oameni. Și că intram cu dânsii în Zoom și le povesteam. Mi-am făcut un plan. Eram, cum să înțeleagă? N-am idei. Dar da să încerc. Și asta a durat 10 zile. 4 sau 5 lecții le-am dat eu la fiecare dintre grupe. Făceam cu grup, și cu 2 grup. Cu grup, și cu 2 grup. Vlaicu, eu când am înțeles cum și s-a întâmplat cu oamenii ăștia după 10 zile, mă uitam și eram, oh my God! Adică eu am văzut alți oameni. Real am văzut alți oameni. Și nu venea să cred. Ștefan, care nu-i mai era rușine să facă nu știu și... Efectiv, erau niște transformări din astea care era uimitor că în 10 zile un om poate să schimbe atât de mult. Și eu am înțeles în momentul acela că, de asta nici nu-mi place. Știi faza așa e că
De obicei nu-ți place ceva să faci și asta e despre faptul că acolo tu ai cele mai multe resurse. Că tu tot acolo e tare ghine, dar tu nu umbli la treabă și mi-am dat seama că eu sunt profesor înnăscut, nu degeaba am născut în familie de profesori. Adică mulți în familia mea care sunt profesori. Zic, opa, ok, ce fac? Acel curs a fost gratuit, total. Dar eu am înțeles că eu nu... Opa, stai leacă de pe ei. Era real despre cât de multă valoare se transmite. Pentru că eu am făcut un curs în așa fel încât să nu stai ani de zile să înțeleagă ceva. Și pe mine mereu m-a enervat profesorul de canto care țin oamenii ani. Sunt niște chestii care le pot fi explicate atât de fain și atât de bine implementate, care pur și simplu mereu o să funcționează în omul ăla. Și eu asta am făcut. Și după asta mi-am dat seama că trebuie să continui. Am continuat, tot asta a luat amploare, pentru că vedeam tot mai multe rezultate, oameni care vin, care nu puteau să vorbească în fața la 3 oameni, care vorbeau pe scenă, care făceau, tu înțelegi? Adică și mie îmi pare foarte rău că multe chestii din astea n-am documentat, pentru că eu nu sunt omul ăla care ia ca 2 posle, știi? Ia ca așa a venit omul și așa a plecat. Mie îmi pare asta un proces atât de intim. Și cumva nu vreau neapărat să-l arăt, e că așa a fost. Că dacă aș arăta înainte și după, eu aș vinde cursul ăsta în ultimul hal. Dar eu prefer să vină până și la curs, prefer să vină oameni care știu că tot și e ghine dacă îi să vii la cursul ăsta. Cred că nu prietenești cu marketing așa cum... Eu prietenesc foarte bine, eu știu, adică eu înțeleg foarte bine, sincer. Dar 2 posle nu faci. Mai pentru că mie îmi pare... Mie îmi pare că eu intru în intimitatea unui om. Eu știu. Și eu știu că ei ar accepta, dar nu vreau eu să fac asta. Eu cred că eu pot altfel să transmit valoarea acestui curs. Punct. Noi amândoi ne confruntăm cu aceleași lucruri. Noi înțelegem, foarte bine înțeleg, da. Dar noi nu putem să acceptăm chestia. Dă-ți 2. Nu, eu pot să accept. Давай. Regulile marketingului cumva impun să treci din niște bariere. Știu. Dar barierele astea, ele nu se intersectează cu și în interior. Da, pentru asta eu caut în continuare un marketolog foarte bun, care eu aș accepta asta să se facă. Dar nu eu cu mâna mea. Ta. Adică nu pot eu. Și plus altcineva poate să facă, liniștit. Adică eu să angajez un om care să vândă produsul meu, care afighitelnic și eu asta știu, am pus tot sufletul meu acolo, l-am refilmat de 3 ori și a 3-a versiune e extraordinară. Știu asta. Te-ai renunțat la... Sau bine, hai să zicem, nu complet, să renunți la carieră, să zic, artistică, de a ieși pe scenă în favoarea transmiterii acestor informații. Niciodată. Nu? Adică te Niciodată. faci doar în paralel să faci Niciodată. Asta. Da. Doar în paralel și mai mult decât atât am tot spus asta, băi, pățani, veniți-mă cât eu am timp încă. Pentru că eu real asta o să fac cât am timp, eu nu o să fac asta pentru să câștig bani. Pentru că eu dacă nu mă implic personal în și cum voi treceți prin cursul ăsta, cum se întâmplă procesele voastre, pe mine nu mă interesează. Adică eu nu vreau altfel. Eu mai am și un curs de writing pe care eu nici nu-l anunț. El se vinde fără să-l anunț. Adică imaginează. Eu nu-l anunț. Crută. Da, el se vinde din vorbă în vorbă. Și așa în general, pe mine mă întreabă oamenii, hai că să mai faci unul. Zic că... Se pare că nu. Pentru că în momentul ăsta deja lucrurile se iau amploare. Adică eu ca artist și ca writer sunt foarte sunt cerut. Mai ales ca writer. Mie asta îmi pare ca o evoluție foarte organică. Și cred că cuvântul organic este unul care descrie foarte bine progresul Darei. Da. Și cumva stau și mă gândesc care ar fi altă etapă de evoluție și altă etapă de evoluție pentru Sincer, în momentul ăsta real, eu cred că eu am construit temelie de amântare sănătos. Dacă
am reușit să mă confrunt cu ideea că mie mi se cuvin chestii, că eu sunt așa de talentat că nie, că trebuie tot să ne se întâmple pur și simplu. Am reușit să umplu toate gap-urile care mi s-au dat credit. E ca așa e să ai succes. Și eu credeam că așa trebuie să se întâmple mereu, știi? Apoi am umblat și acolo, am acoperit, am pus cât și acolo, am avut ani în care piatră cu piatră, temelie construită. În momentul ăsta cred că asta o să-și fac. În momentul ăsta trebuie să am coaie, să construiesc o echipă mega faină în jurul meu, care să lucreze numai pentru proiectul Dara și să facă ei niște chestii care eu nu vreau să le fac, n-am timp să le fac, nu-mi place să le fac, dar care, clar, ar populariza mult mai mult arta Darei și muzica. Hai să nu zicem artă. Muzica și ce face ea. Pentru că eu vreau în continuare să-mi fac treaba mea, să scriu muzică și să fac concepte și să filmez clipuri și să mă joc acolo cu și vreau un clipuista să transmit de așa cum vreau, dar albumul viitor cum să numească, știi? Eu foarte mult timp am făcut prea multe chestii. Dar oamenii trebuie să-i găsească. Dar nu-ți pare că noi toți facem prea multe chestii foarte mult timp, doar pentru că noi nu avem, noi ca națiune, noi nu avem pus foarte clar impus aceste limite, că omul trebuie să fie responsabil de asta, nu de asta. Știu, nu aveam, dar plus că și n-am spune, și în Moldova și în România sunt puțini specialiști creativi, real specialiști, care să nu fie numai creativi, dar și foarte responsabili și foarte strategi. Sunt puțini și punct. De ce sunt puțini? Dar eu nu știu. În primul rând, în Moldova nu știu cum. În România este o problemă cu responsabilitate destul de mare. Adică sunt spunem, dar tu ai stat în România. Spunem că facem, dar după 2 zile ne facem că am uitat. Știi? Da. Adică așa nu lucrează chestiile. De asta, de exemplu, în momentul ăsta în echipa mea, ea deja este o echipă, în echipa mea de 5 oameni, 3 oameni sunt din Ucraina. Înțelegi? Și că partea și tot merge tare gine. Pentru că acolo nu există, am spus, dar ne facem că am uitat. Nu există. Pentru că oamenii înțeleg că dacă îi spus și după asta te faci că ai uitat, tu nu ești mai și angajat după asta. Și nici recomandat. Și nici recomandat. Exact. De recomandat am partea a doua. Da, asta e ce ai spus tu, e un fenomen cu care eu m-am confruntat, cred că în premieră la București. Eu nici la Iași, nici în alte părți unde am mai avut colaborări, tot nu am avut chestia asta. Adică dacă am vorbit, zis și făcut, cumva. La București asta e... Da. Cam te mușcă de poponeață și nici n-ai dreptul să te plângi că te doare. Nu, da, asta e cel mai ciudat. Da. Eu am reușit deja să nu mai am oameni din ăștia în jurul meu, să știi. Asta a fost greu. Da, pe asta am vrut să te întreb, cât de simplu sau cât e... Cred că 4 ani mi-a luat. Să-i filtrezi maxim. Da, să-i filtrezi, asta e una, dar tu găsești pe ceilalți. Dacă pe ceilalți găsești, că de filtrat stai cuc singur în casă, tare crută, wow. Nu, tu găsești altfel de oameni. Și am descoperit deci eu, vrei să spun, normal că eu am prieteni băieți foarte mulți, producători de obicei, producătorii explică faptul că noi ne înțelegem pentru că foarte mult vin din rap și zic, tu ești raperiță de asta noi. Care raperiță, mă, eu fac? Nu, tu în suflet ești raperiță. Din underground. Da, tu ești raperiță, dar toți sunt producători care fac muzică comercială, dar cumva bazele stau în rap sau au prieteni din industria așa, care sunt de altă format, de altă calitate. Și că eu cu raperii mai scurt mă înțeleg. Сказал, сделал. Nормально. Foarte, foarte... Da. Și te apuci de rapuri, nu? Am așa părți. Interiorul tău ai rap. Mai nu știu ce zic. Am părți. Mai, de exemplu, ruleta. După ruleta pe... Păi, vrei să spun șocul meu când eu am înțeles că eu am reușit? Orice s-ar fi întâmplat, dar eu am reușit. Eu mai scurt, când m-am dus în România,
În general, de când sunt moldoveni, pentru mine existau doi artiști. Că noi doar în perioada adolescenței noastre noi am avut mai multă muzică rusească. Nu știu dacă ții minte că muzica românească era un pic așa, tare departe de noi. E abia prin 2000 și a început așa să fie mai mult vehiculat. Dar tot puțin, așa, отблески рассвета, 300 de Est, Asia, dar nu știu cum și ne-a influențat cultural pe noi Asia. Așa, niște chestii care erau ceva super popular. Deci primii artiști care pe mine m-au impresionat și eu nu știu, am dat odată de YouTube, cred că cumva, și am zis că cum eu am trecut pe lângă asta, cum, asta a fost Guess Who și Grasul. Și eu am lansat Ruleta, piesa. Vrei să spun primii oameni care au dat share? Ei? Da. Asta a fost, eram ok. Real, ei au fost primii doi. Ok. Păi că ăsta e un fenomen de recunoaștere. Nu știu cum să spun. Eu cred că, iată, genul ăsta de momente, ele sunt cele care clădesc acest ego despre ego, așa, din contra, e acest ego care te convinge că tu ce faci bine și ești în locul potrivit. Că dacă oamenii, că dacă oamenii pe care tu îi adori ca personaj, ca suflet, tu cu dânsi rezonează, ei cumva cu ceva de-a tău rezonat în așa fel încât, fără să te știe, dau share, ok. Înseamnă că that's a sign că eu sunt pe drumul meu. Da. De asta, nu știu, de exemplu, Ruleta, cumva, Paul Iorga, prietenul meu, spunea că băi, și raperiții, eu zic, băi, ce nebun, care e rap? Și el zice, băi, nu e rap, că tu cânți, dar la bază stă un creier de raperiță. Zic că, la aceasta nu m-am gândit, dar mă rog, mulțumesc, dacă este compliment. Прикольно. Tare, tare прикольно. Și eu cred că iată abia acum, când tu mi explici și îmi dai insight-urile astea, ce s-a întâmplat în interiorul tău, iată câte leac, eu încep să înțeleg, deși tu ești așa, nu ești altfel și drumul pe care tu îl clădești se întâmplă într-un așa un mod, dar nu în, hai să zicem, varianta clasică, de știi, superstar care la și maladeț, uite pe scenă. Și eu cred că de azi și mai mult am o respect. Ți minte când noi vreau să facem acele documentare și nimeni nu înțelege de ce noi vrem să facem asta atunci. Dar asta a fost e că atunci eu, din păcate, n-am înțeles deși noi am avut intenția asta. Mie îmi părea că asta e over, știi? Și de asta nu s-a întâmplat, pentru că până și mie îmi părea că e over. Noi, explic, noi am vrut să facem cu Vlaicu și cu încă doi prieteni de-a lui. Cu Andrei cu Andrei și Cristi. Un soi de teasing despre artistul Dara în România și asta însemnau niște scurte episoade documentare despre diferite perioade din viața mea. Modul tău de formare. Care, unul dintre ele, eu v-am povestit, dar eu nu v-am povestit de fapt per se. Asta era despre Ruleta. Că ții minte, ne trebuie să facem într-un apartament sovietic și eu vă povesteam că trebuie să fiu îmbrăcat în pijama, tararam, pararam. E că tot asta se imagine de fapt despre Ruleta pe care eu atunci nu puteam să le povestesc așa. Și atunci nouă ne-a părut foarte interesant, normal că casa de producție nu a acceptat toți că sunteți nebuni, nimeni, artistul ăsta nu e nimeni și voi face documentare despre el. Dar de fapt asta era un semn că eu cumva de atunci trebuia să înțeleg că artistul vrea să spună niște chestii o leacă altfel decât hit pe radio. În momentul ăla deja era clar. Dar a trebuit atâta timp. E bine că cumva ideea de atunci, mesajul care tu vrei să-l transmiți, nu s-a pierdut, adică energia asta pur și simplu s-a transformat, dar eu cu acest prilej am să revin la ceea ce ți-am spus înainte, că anumite zone nu merită niște oameni.
Înțelegi? Despre ce zic. Nu, eu nu vreau să-mi pun mii bili albi, bili negri. Vreau să zic ceea că foarte des, foarte mulți nu sunt gata să accepte o lecție out of the box, pentru că ceea ce nu este în limita percepției lor nu este acceptat. Și din păcate anumite persoane care iau niște decizii și au o influență un pic mai mare asupra unui grup mai mare de persoane, doar pentru că ei nu înțeleg, ei sunt gata să stragă linia și asta... Eu sunt așa un visător de astea, mă scuzați de expresie, iobnute la cap, care crede că e pur și simplu vorba despre timp. Mai trebuie, că știi, că încă un milimetru ca tot să fie perceput altfel. E că eu așa cred, like-ul. Înseamnă că ești romantic. Da. Mă întrebai de unde e energie? Nu e ca de aici. Asta e crută. Eu încă nu mi-am dat explicația asta. Eu încă nu sunt gata să accept că este nevoie de încă un milimetru. Eu mai degrabă zic, băi, nu, omul ăsta e șoban, nu vrea să înțeleagă și cel mai probabil că noi cu dânsul nostru putem să avem un dialog foarte clar, pentru că spre marea mea uimire, primul meu contact cu tine, anume cât el a fost așa de un boom, că noi în 2 ceasuri, noi mai că am scris scenarii, da. Și asta a fost suficient să înțeleg că noi suntem pe aceeași lungime de undă, știi, pe partea asta. Vrei să-ți dau un video din arhivă cum noi stăteam la bucătăria mea? Eu să-l pui aici, ca aici, așa. Poți să-l puneți eu. 2017. Da, a fost. Noi acum așa, eu vorbesc, noi ne aducem aminte, dar parcă asta s-a întâmplat în lumi paralele. Da, e adevărat. Parcă asta s-a întâmplat tare de mult, dar parcă nu tare, parcă deloc de mult, dar parcă într-o lume paralelă, într-adevăr. Da, așa e. Da, asta e trist. Amintirile mă chinuiesc, amintirile. E tare des cad în amintiri și în stare de asta melancolică, crezând că atunci a fost parcă mai geni. Nu. Dar a fost diferit. Tare diferit. Nu. Asta e setup-ul, like-ul. Nu analizat. True, eu sunt de acord. Eu nu regret nimic și nu regret deloc parcursul meu până în momentul de față. Ar fi păcat. Dar e cel puțin foarte interesant, mie îmi pare foarte interesant să analizez cum a fost atunci, de exemplu, cum este acum, peste 10 ani să mă uit cum e în momentul ăsta raportat. Asta așa, ca o statistică. Da, strict de observare, nu de... Romantizare a trecutului ăsta îmi pare Nu, romantizarea cred că nu și are locul, dar cumva strict analiză, inclusiv de creștere personală, inclusiv de înțelegere poate a unor lucruri din perspectiva prezentului față de trecut și trebuie să faci ca să mergi în viitor. Nicoleta, Dara, mersi tare mult că ai acceptat să vii la Miau. Eu îți mulțumesc. A fost miau. Am miaunat o lecuțică despre ce se întâmplă și cum se întâmplă. A fost miau, sincer. Mă bucur că există așa podcasturi care trec o leacă peste... Și cum ai reușit să... real, eu nu știam că am nevoie de așa discuție, dar eu am avut nevoie de discuția asta. Eu sper că oamenii care se uită la asta o să înțeleagă că ei tot poate au nevoie de discuții de genul ăsta și să ne asculte pe noi, să o să ducă cu un prieten să povestească din așa perspectivă niște chestii și să fie recunoscători pentru drumul pe care l-au mai mult decât să blameze și să pur și simplu să închidă niște uși ca să nu deranjeze, știi? E că închid ușile, că atâta știu și lăsați-mă în pace că neghine așa. De acord. Încurajez oamenii care ne cunosc. Eu niciodată n-am de mesaje pentru oameni în podcasturi, dar că aici am opărit la mesaje. Asta e tare frumos. Da, încurajez oamenii care se uită la noi să iasă în afara cutiei, pentru că asta e frumos, Dar, Nicoleta, mersi tare mult. Vă mulțumesc și vouă că ați urmărit acest episod. Eu vă aștept în secțiunea de comentarii. Nu uitați să-mi dați follow și mie și Darii. Și nu mai spuneți nică de ce am făcut cu mâinile mele. Vă rog frumos. Gata, disclaimer. Eu la podcasturi trebuie să fac ceva cu mâinile. Lăsați-mă în pace. Nu, dar cum așa vrei? Nu dați-i pace. Voi și ceva nu faceți cu mâinile. Aveți voi grijă de mâinile voastre, de mâinile noastre și ne vedem la episodul următor. Pa, pa!